manifestați public consimțământul cu privire la încheierea ei. Așa că, domnule Ciuciu Alin Vasile, de bunăvoie și nesilit de nimeni, luați în căsătorie pe doamna Doboș Andreea? Bă, să mă gândesc? Da. Dar nu s-a auzit, mă, nu s-a auzit. Zi mai greu, bă. Zăta! Zăta, bă. Doamnă Doboș Andreea, de bunăvoie și nesilită de nimeni, luați în căsătorie pe domnul Ciuciu Alin Vasile? Da. Având în vedere consimțământul dumneavoastră liber exprimat, constatând că au fost îndeplinite condițiile legale cerute la încheierea căsătoriei, vă declar căsătoriți. Vă fac cunoscute următoarele prevederi din Constituția României și din Codul Familiei. Statul o protește căsătoria și familia. Familia are la bază căsătoria liber consimțită între soți. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. În relațiile dintre soți, precum și în exercitarea drepturilor acestora față de copii, bărbatul și femeia sunt egali în drepturi. Drepturile părintești se exercită numai în interesul copiilor. Relațiile de familie se bazează pe sentimente de prietenie și afecțiune reciprocă între membrii ei, care sunt datori să-și acorde unul altuia sprijin moral și material. Vă doresc mult noroc și fericire în viață, casă de piatră, să fie într-un ceas bun și cu noroc și să vă ajute Bunul Dumnezeu în tot ceea ce veți face de astăzi încolo. Bă, și ați trecut la... Da. Eu nu-i folosesc pe schemă. Și atât de atât. Bă, inere! Hai că nu stăm nu lasă-mi să duci de altfel. Andrei, eu fac așa cum Aline, vă dați și de la marea teritorială. Acum e fiera. Aline, strânge-mi viața, că nu te chiar nu te apucă. Nu mereți amândoi, hai! Hai că E cu mașină, mâine, mâine, la mulți ani, dar numai noi bem, nu trebuie să dai.
vindecat de toate zilele venilor noastre și ne iartă nouă greșeala noastră, că iertăm și noi greșelul nostru. Și că pe noi Sfință și ne mântuiește de cerul. Tata este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne și Domnului Dumnezeu, Alin, Vasile, cu roba lui Dumnezeu Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește Domnului Dumnezeu, Alin, Vasile, cu roba lui Dumnezeu Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește Domnului Dumnezeu, Alin, Vasile, cu roba lui Dumnezeu Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Andreea, grupul lui Dumnezeu, Alin Vasile, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Andreea, grupul lui Dumnezeu, Alin Vasile, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Andreea, grupul lui Dumnezeu, Alin Vasile, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram a călătorit în Mesopotamia, trimițându-i să logodească femeie robului stăpânului său Isaac, și prin mijlocirea scoaterii de apă i-ai descoperit să logodească pe Rebecca, însuți binecuvintează logotna robilor tăi, Alin, Vasile și Andreea, și întărește cuvântul pe care și l-au dat. Unește-i pe ei cu sfânta unire cea de la tine, că tu singur, din început ai zidit parte bărbătească și femeiască, și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți, dar, stăpâne, Dumnezeul nostru, cel ce trimis adevărul tău peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, cei aleși ai tăi din neam în neam, caută spre robul tău Alin Vasile și spre roba ta Andreea și întărește logotna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ai arătat să se dea logodire și să se întărească toate. Prin inel i-ai dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin inel s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin inel s-a arătat adevărul tamare, prin inel Părintele nostru cel Ceresc s-a îndurat de Fiul cel risipitor când a zis, dați inel în dreapta lui și junghim vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a întramat pe Moise în Marea Roșie, căci prin cuvântul tău cel adevărat cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta robilor tăi să se binecuvinteze cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt. Însuți, dar acum, stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântare cerească și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieților, că Tu ești Cel ce binecuvintezi și sfințești toate câte sunt și Ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iubiți mei, înainte de a oficia propriu-zis taina comuniei, aș dori să te întreb pe tine, iubite mire, dacă din dragoste curată și nesilit de nimeni, iei în căsătorie pe aleasa inimii tale. Da. Nimic nu te silește la aceasta. Vei păstra această legătură curată până la sfârșitul vieții tale. Să fie într-un ceas bun și cu noroc. Te întreb, iubită mireasă, dacă din dragoste curată și nesilită de nimeni iei în căsătorie pe alesul inimii tale. Da. Nimic nu te silește la aceasta. Nu. Vei păstra această legătură curată până la sfârșitul vieții tale? Da. Să fie într-un ceas bun și cu noroc. Doamne Dumnezeul nostru, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a bine plăcut slavei tale, să nu fie omul singur pe pământ, însuți și acum, stăpâne, întinde mâna ta din înălțimea Sfântului tău locaș și unește pe robul tău, Alin Vasile,
cu roaba ta, Andreea. Încununează-i pe dânsii într-un trup, că de tine se însoțește bărbatului, femeie, ca să fie ei spre ajutor. Unește într-un gând, urmează într-un dăruiește roadă pânteciului, dobândire de prunci buni, că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Se cunună robul lui Dumnezeu, alindați-le cu roba lui Dumnezeu, Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul lui Dumnezeu, alindați-le cu roba lui Dumnezeu, Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se cunună robul lui Dumnezeu, alindați-le cu roba lui Dumnezeu, Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin, amin. Amin, amin. Se cunună roba lui Dumnezeu, Andreea, cu robul lui Dumnezeu, alindați-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roba lui Dumnezeu, Andreea, cu robul lui Dumnezeu, alindați-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roba lui Dumnezeu, Andreea, cu robul lui Dumnezeu, alindați-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Să luăm aminte, pace tuturor. Cuvântului Tău, pusai pe capătul lor cu de pietre scumpe, viața cerul de la tine și le-ai dat lor. Înțelepciune. Din epistola către Efeseni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, mulțumiți pururea pentru toate în numele Domnului nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatălui, și supuneți-vă unul altuia, într-o frica lui Hristos. Femeile să se supună bărbaților ca Domnului, pentru că bărbatul este cap femei, precum și Hristos este cap bisericii, trupul său al cărui Mântuitor El este. Și precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor, pentru toate. Bărbaților, iubiți femeile voastre, după cum și Hristos a iubit biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească, curățind-o cu baia apei prin cuvânt și să o învățișeze ție, biserică slăvită, neavând pată sau înțelepciune, ori altceva de felul acesta, și ca să fie sfântă și fără de piană. Așadar, bărbații sunt datori să iubească femeile lor, ca pe înseși trupurile lor. Cel ce iubește femeia sa, pe sine se iubește, căci nimeni nu-și aură trupul său și fiecare îl hrănește și îl încălzește, precum și Hristos, biserica, pentru că suntem mădulare lui trupului lui și din carnea lui și din oasele lui. Pentru aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, iar eu zic în Hristos și în biserică. Deci, dar și voi, fiecare așa să-și iubească femeia sa, precum. Dumnezeule Cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine. Și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor ce se însoțesc prin unirea nunții, binecuvintează-L cu binecuvântarea Ta cea dumnezeiască. Că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preaslăvit împărăția Ta, a Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
păzești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Amin. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, căci așa a binevoit Dumnezeu. Amin. Amin. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul, nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru care ai venit în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat-o, însuți binecuvintează și pe robii tăi aceștia, Alin, Vasile și Andreea, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit unul cu altul prin unirea anunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cu unile lor în împărăția ta, păzindu-i fără de prihană și curați și neasupriți de rele în vecii vecilor. Amin. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, treimea cea întru tot sfântă, de o ființă și începătoare, de viață, o Dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi, să vă dea vouă viață îndelungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele cerești și pământești, să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre, Dumnezeu Născătoare, și ale tuturor Sfinților Tăi. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție!